facem o înregistrare cu odele și imnele Maicii Domnului de la Sfântul Nectarie de Eghina, rugăciuni și versuri închinate Maicii Domnului. Oda 1. Cântând te măresc pe tine curată, ceea ce neamului nostru mărire ai adus, rugându-mă ție te rog prea laudată, ceea ce Fiului pururea te rogi. Binecuvântându-te te fericesc, stăpână, pe tine, cea laudată de mulțime nenumărată de credincioși, cânt harul tău de împărăteasă, pe care cetele de îngeri îl măresc. Mireasă, fără de stricăciune și nenuntită, te implor, mintea me umple de har, fiică nepătată, ce n-ai cunoscut nunta, ochii te rog luminează-mi. Maria, Maică și Mireasa lui Dumnezeu, căile, mă rog, îndreptează-mi-le. Maică și Fecioară, stăpână nepătată, păzește-mă pe mine cel aflat în primejdii. Începutul mântuirii noastre lucrează în mântuirea, începătoarea binevoirii arătate nouă, dăruiește-mi și mie binecuvântarea cea dumnezeiască. Ceea ce ai născut, lumina ce ne-a apusă, luminează-mă întunecata minte, ceea ce ai risipit beznele rătăcirilor, învață-mă să pășesc pe calea cea dreaptă. Împărăteasă a toate, ocrotitoarea lumii, izbăvește-mă de ispite și primejdii, ceea ce ai născut harul lumii, dăruiește-mi bucuria cea veșnică. Arătătoarea tainei cele înfricoșătoare, deschidem ușile pocăinței, nimicitoarea păcatului muritorilor, arată-mă fiu al mântuirii. Ceea ce l-ai purtat pe Hristos în brațele tale, fă-mi-l îndurător pe judecătorul, ceea ce în brațele tale l-ai hrănit cu lapte pe făcătorul, fă-ne-l milostiv pe stăpânul a toate. Comoara cea nesecată a vieții, îmbogățește în sufletul sărman, candelă atot luminoase, purtătoare a luminii, luminează mintea întunecată. A lui Dumnezeu mireasă, puterea celor osteniți, întărește-mi sufletul trudit. Prea cântată, tămăduirea celor bolnavi, vindecă-mă pe mine cel cumplit suferind. Izvor frumos scurgător, izvor din Dumnezeu, Tu ești pururea fiitor și nesecat, udă-mi sufletul cel însetat și-l iartă și-l arată țarină bogată, adăpată. Începutul bunăvoinței dumnezeiești, binevoiește curată, a mă izbăvi eu, limanul cel bun al celor ce plutesc pe mare, mântuiește-mă de furtuni. Hrana scoborătoare din mană, satură-mi sufletul cel înfometat, diaconiță sfântă a desfătării, învrednicește-mă și pe mine de dumnezeiasca desfătare. Nor atot luminos, purtător al luminii, luminează-mi sufletul, cugetul și ochii. Mireasă nenuntită, atot nepătată, milostivește-te de cei ce-ți cântă înflăcărat. Ceea ce ai purtat pâinea cea vie, înviază-mă pe mine cel omorât, ceea ce o drăslit spicul dumnezeiesc, înnoiește-mă pe mine cel osândit la moarte. Pricina bucuriei cerești, umplem inima de desfătare, nimicirea împărăției iadului, umplem sufletul și mintea de har. Maică atot lăudată, izvorâre de haruri, izbăvește-mă de primejdii și necazuri. Pururea Fecioară, mireasă nenuntită, păzește-mă de la fața celor potrivnici. Apărătoarea cetare a Fecioarei, a Fecioriei, păzește-mi sufletul nepătat. Prea sfântă, locașa lui Dumnezeu, apără-mă pe mine cel primejduit, atot nepătată, Fecioară prea curată, vindecă-mi patimile sufletului, prea sfântă Fecioară, atot virtuoasă, pune capăt tulburării sufletului meu. Pământul prea mânos și nelucrat tu ești, de Dumnezeu ales dintre toate neamurile, cultivă-mi sufletul curată și arată-l de hol de roditor.
Prea Sfântă Fecioară, ajută-mi, sub pavăza ta am alergat, Prea Sfânta mea stăpână, auzi-mă, în înfricoșătoarea ta nădejde, în neînfricata ta nădejde mi-am pus, nădejdea mi-am așezat. Nepătată, în greșeli nelegiuite, al meu suflet frumusețea și-a murdărit. Binevoiește dar a spăla cu lacrimi sufletul pe care eu, nelegiuitul, netrebnic l-am făcut. Mijlocește la Dumnezeu și Fiul tău spre a-mi fi judecător milostiv, părtaș rugăciunilor îl fă pe cel ce ți se roagă și izbăvește-mă de pedeapsa aceea crâncenă. Am citit Oda întâi și poate, dacă ajută Dumnezeu, vom continua și în zilele următoare să citim câte o odă sau un imn în fiecare zi sau la câteva zile periodic. De la noi, pace și bucurii, vă dorim binecuvântările Maicii Domnului, de la Sfânta Mănăstire a Acoperământului Maicii Domnului.